Hristos a înviat. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, preacucernice Părinte, iubiți credincioși, în această duminică numită Duminica Tomii sau Duminica Sfântului Apostol Toma, Evanghelistul Ioan ne relatează câteva momente de după învierea Domnului nostru Iisus Hristos, despre prima parte a Evangheliei de azi. Am vorbit în ziua prea luminoasă a Sfintelor Paști, la Vecernia Mare, atunci când am vorbit despre întemeierea celor două taine, a tainei preoției și a tainei spovedaniei, în același timp, în același moment, atunci când Hristos Domnul le spune ucenicilor, apostolilor, care erau închiși de frica iudeilor, luați Duh Sfânt, cărora veți ierta păcatele vor fi iertate și cărora le veți ține ținute vor fi. Și întemeiază aceste două mari taine și importante pentru viețile noastre, prin care noi, cei care mărturisim pe Hristos cel răstignit și înviat și după 2000 de ani, putem gusta din împărăția sa cea veșnică, din rai. A doua parte a Evangheliei ne vorbește despre întâlnirea Domnului cu Sfântul Apostol Toma, care nu era prezent în prima zi a săptămânii, atunci când Domnul a intrat prin ușile încuiate cu trupul. Și am vorbit și aseară și vă îndemn să vă uitați pe cuvântul pe care l-am rostit aseară despre învierea Domnului cu trupul. Pentru că imediat după învierea din morți a Domnului s-au trezit unii, așa cum se trezesc și astăzi, să nege învierea Domnului cu trupul. Ei spun că a înviat și că a fost așa ca o nălucă. Aceștia erau dochetiști, care nu recunoșteau că Hristos a înviat cu trupul. Și am vorbit aseară pentru 15-20 de minute despre acest lucru. Deci iată că intrând cu trupul prin ușile încuiate, îi se adresează lui Toma, cel care era într-o așteptare de o săptămână, cel care auzise de la apostoli, am văzut pe Domnul. Și Toma a răspuns, nu se poate, dacă nu voi vedea semnul cuielor în mâinile și în picioarele sale, dacă nu voi vedea în coasta lui semnul suliței, nu voi crede. Și iată cum noi numim această duminică antipasca, adică încredințarea învierii lui Hristos, lui Toma. Pentru că în popor spuneți unii ca Toma necredinciosul, vă adresați unii altora. Însă să știți că Toma a fost bine credincios, pentru că Domnul intrând prin ușile încuiate și spunând pace vouă, acesta era semnul, aceasta era binecuvântarea, pace vouă, așa să intrăm și noi în casele unora și altora, dând pace celui care ne așteaptă, nu aducând valuri și valuri și mărăcini. Și spunând pace vouă, apoi se adresează lui Toma. Adu degetul tău în coasta mea, pune mâinile tale în semnul cuielor și să nu mai fii necredincios, ci să fii credincios. Și imediat îi se deschid ochii lui Toma, parcă avea ceață pe ochii lui care nu mai vedeau, ochii
celor doi ucenici, Luca și Cleopa, pe drumul către Emaus, că au mers 15 stadii și nu l-au recunoscut pe Domnul, decât atunci când Domnul a rupt pâinea și le-a dat-o lor, li s-au deschis ochii că este Domnul cel înviat. Deci iată cum Domnul îi spune lui Toma, nu fii necredincios, ci fii credincios. Iar Toma răspunde, Domnul meu și Dumnezeul meu, li s-au deschis ochii și celor doi ucenici, lui Luca și lui Cleopa, și l-au văzut pe Domnul, dar ne relatează Sfântul Evanghelist Luca că atunci Domnul s-a făcut nevăzut din ochii lor. Ne relatează Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan că Hristos, după învierea sa cea din morți, s-a arătat de mai multe ori ucenicilor, apostolilor, femeilor mironosițe, cele care dis de dimineață au alergat să ungă trupul Domnului. Vedeți, iubiți credincioși, și noi, la 5, la 6, unii, la 7, dis de dimineață, plecăm, alergăm la locurile de muncă, fiecare, acolo unde muncim. Tot așa, dis de dimineață, fără ca să mâncăm ceva, nici pâine, nici cafea, nimic, duminica și în zi de sărbătoare, mergem la biserică nemâncați, dis de dimineață, alergăm pentru a-L vedea pe Domnul, pentru a ne întâlni cu Domnul. Și Toma a răspuns, Domnul meu și Dumnezeul meu. Câtă bucurie a fost în inima Sfântului Apostol Toma. El care era timp de o săptămână în așteptare, toți îl văzuseră, dar Toma nu era acolo. Tot așa cum Toma, când Maica Domnului a adormit, n-a fost acolo ca să vadă pe cea plină de har care a adormit și să-și a rămas bun de la stăpâna cerului și a pământului. Iar după ce au pus-o în grădina Ghețimanii, a revenit și Toma, a venit Toma în întârziere și a spus, vreau să văd pe Maica Cerului, pe Maica Stăpânului, vreau să mai văd odată. Și iată cum se leagă Evanghelia Duminicii de astăzi cu Evanghelia și cu sărbătoarea, cu praznicul adormirii Maicii Domnului. Pentru că dacă noi spunem că Toma este credincios și spune Domnul să fii credincios și el spune Domnul meu și Dumnezeul meu mărturisește din adâncul ființei lui, iată cum Dumnezeu învrednicește pe apostol și pe Sfântul Apostol Toma să vadă minune, adică trupul Maicii Domnului pus în grădina Ghețimanii nu mai era acolo. Au venit îngerii, fiul ei, cel unul născut, a venit și l-a luat, iar noi în icoana adormirii Maicii Domnului punem pe Domnul Hristos în mijloc, în centru, pe Maica Domnului care doarme și pe Iisus Hristos care ține un prunc în inimă, în mână, este inima, sufletul Maicii Domnului. Iată, iubiți credincioși, cum Sfântul Apostol Toma încredințează pe oricine ar avea vreo îndoială că Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Ne întrebăm fiecare dintre noi, oare când ne-am întâlnit și noi cu Domnul? Oare când am trăit și noi bucuria Sfântului Apostol Toma? Oare am spus noi vreodată, Domnul meu și Dumnezeul meu? De cele mai multe ori când intrăm în biserică, de cele mai multe ori când ne spovedim și după ce ne împărtășim, de multe ori atunci când se naște un copil și am pomenit pe o tânără care se pregătește acum de dimineață
în ziua aceasta a învierii, pentru că duminica este ziua învierii, o femeie se pregătește să nască. Și am pomenit-o și ne-am rugat pentru ea. Oare această femeie, oare dumneavoastră, când nașteți un copil și ați născut un prunc, sau aveți un nepot, sau cineva din familie naște, cum spuneți? O, Doamne, bun ești, Doamne, nu ziceți acest lucru, ziceți, Doamne Dumnezeul meu, acea bucurie care iese natural din inima noastră. Să ne întâlnim cu Domnul, nu doar de prasnicul învierii, ci să ne întâlnim cu Domnul Hristos pe tot parcursul vieții. Să nu fim necredincioși, și aș merge mai departe, și cârcotași, ci să fim încredințați că Hristos a înviat și ne dăruiește fiecăruia dintre noi lumină. Știți această întâmplare, dar vă povestesc. În legătură cu Evanghelia acestei duminici, se spune că un medic, un doctor foarte priceput și renumit, făcea operații gratuit, făcea operații, era în slujba oamenilor. Deci, fiind în slujba oamenilor, nu prea mai avea timp să meargă la biserică, decât foarte rar. Ajungea și el din când în când, avea și unele îndoieli cu existența lui Dumnezeu, dar pentru că opera de multe ori oameni care erau muribunzi, care plecau din lumea aceasta, era ultima șansă, ultima nădejde, era medicul și mulți apelau la el și într-una din zile ajunge la patul unui om care nu era foarte bătrân, dar era foarte grav bolnav și spune acestuia, va trebui să încercăm ultima operație ca să scapi, să mai ai viață. Și acest om, care nu era foarte bătrân, repet, îi spune, aș dori înainte de toate să văd un preot, să mă întâlnesc cu un preot pentru că aș dori să mă spovedesc și aș dori să mă împărtășesc. Vreau să văd și un preot înainte de ultima intervenție chirurgicală. Dar îi spune medicului, dar tu, pentru că te vei ocupa de mine și în mâinile tale stă cumva viața mea, ca să nu faci o greșeală, nu vrei și tu să te spovedești și să te împărtășești, omul bolnav muribund. Și spune la început, nu cred, vom vedea. Și cheamă preotul, pentru că spitalele au în general, fiecare spital, un preot, mai ales la noi în țară. Aici, preoții aleargă la spitale, acolo unde sunt chemați. De exemplu, ieri și alaltă ieri am fost și am vizitat o doamnă care mai venea aici la biserică, grav bolnavă, aici nu foarte departe. Deci iată cum acest om aduce prin credința lui preotul în spital, în camera lui. Și vorbește omul cu preotul și apoi intră și doctorul ca să asiste la momentul împărtășaniei, să vadă ce minune o fi aceasta de omul acesta are atâta credință. Și spune preotul cu frică de Dumnezeu, cu credință, cu dragoste, apropiați-vă. Și acest om își încrucișează mâinile, deschide gura, ochii și preotul îl împărtășește. Și strigă atunci și doctorul, și eu vreau să mă spovedesc și să mă împărtășesc. Și vorbește preotul cu medicul, apoi îl împărtășește pe acest preotul, împărtășește medicul și se retrage preotul la casa lui, la alte ascultări, la alte slujiri. Însă ce-a făcut medicul? A alergat repede în laborator ca să vadă dacă credința acestui om este într-adevăr vie, adevărată, autentică. Și a pus din împărtășanie
ca să analizeze la microscop, să cerceteze, să vadă, în loc să înghită, așa cum noi trebuie să facem. Atunci când ne împărtășim, ce-a făcut acest doctor care s-a îndoit? A pus să vadă ce este în acea bucată de pâine și vin pe care bolnavul spunea că e trupul lui Iisus Hristos, cel înviat, cel răstignit. Și când s-a uitat, om de știință, s-a speriat. Nu mai văzuse așa ceva niciodată. Până acum văzuseră microbi, văzuseră, făceau analize, dar acum au văzut un om, un tânăr de 33 de ani. Și s-a speriat, a luat Sfânta Împărtășanie, a luat-o, a consumat-o toată și a luat halatul, l-a agățat în cui și a plecat în muntele Athos. Și este călugăr și astăzi în muntele Athos. Ce înseamnă, spunându-vă această întâmplare, care e reală, că acest om de știință, care poate s-a îndoit, văzându-l pe Domnul, a spus: Domnul meu și Dumnezeul meu, cei care mergeți la biserică și veniți la biserică, dis de dimineață, la 8 și jumătate, 9 maxim, intrați în biserică, ziceți: O Doamne, bun ești Doamne, Domnul meu și Dumnezeul meu. Când te uiți seara în ochii copiilor, sau a soției, sau a soțului, sau a mamei, sau a tatălui, spui: Domnul meu și Dumnezeul meu. Deci iată cum noi, iubiți credincioși, putem mărturisi despre Dumnezeu în orice clipă a vieții noastre. Și la muncă, postind, rugându-ne, lăsând la o parte relele obiceiuri, dar și intrând în biserică, căutându-L pe Domnul cel răstignit și înviat. O mare durere apare atunci când ne uităm, ne abandonăm proprii copii, lăsându-i în jocurile lor, cumpărându-le mașinuțe, cumpărându-le tot felul de jocuri pe PlayStation sau nu mai știu ce, și prin lucrul acesta, să știți că nu-i educăm. Noi spunem: vreau să fiu mai liniștită, să pot pregăti mâncare. Dar cui pregătești tu mâncare? De ce nu lași pe copil să stea lângă tine? De ce nu lași pe copil să aspire împreună cu tine? Mai varsă ceva, mai cureți? Și vede munca pe care tu o faci, vede când dai cu dosul mâinii de transpirație și știe să aprecieze ce înseamnă a munci, ce înseamnă a avea, dar mai ales ce înseamnă a fi. Pentru că atunci când cumpărăm multe cadouri și daruri copiilor, ei consideră că totul li se cuvine. Vedeți dumneavoastră câteodată când mergeți la magazin, vedeți pe cât un copil că se aruncă pe jos, că cere ceva de acolo și poate mama nu mai are bani sau nu dorește să mai cumpere și copilul se aruncă și la un moment dat mama cedează și îi cumpără copilului. Și copilul, ca prin minune, se liniștește. Să știți că nu-i lucru bun, pentru că atunci copilul trăiește cu a avea, nu cu a fi, cu a iubi. De aceea noi și dumneavoastră, având copii, ca să mărturisim pe Hristos cel răstignit și înviat, să știți că e legată de Evanghelia de astăzi, să mărturisim copiilor, să le spunem: uite, dragul meu, astăzi am fost la biserică că e ziua învierii. Păi cum e ziua învierii, tata? Că doar a fost săptămâna trecută. O să vă răspundă. Le spuneți: da, și săptămâna trecută, și duminica aceasta, și duminica viitoare, și în fiecare duminică este ziua învierii, este ziua bucuriei. Și copilul o să începe să cerceteze, o să începe să caute, să întrebe. Și bucurați-vă că ei sunt vii, dar vii în bunul sens, adică nu stau izolați în camere pe ordinatoare.
Trist mai este atunci când soțul lasă totul în grija soției. Atunci când se consideră bărbatul că muncind și aducând 2500 de euro pe lună acasă, a făcut totul. Uită că, de fapt, în propria casă sunt și pahare de spălat, sunt și farfurii de spălat. Este și un aspirator pe care l-a cumpărat și nu e un obiect de decor, ci trebuie folosit. Și toate aceste detalii mărturisesc despre dragostea pe care noi o avem față de semeni și față de Dumnezeu. Cinstea și dragostea și respectul față de Dumnezeu stă în cele mai mici gesturi. Cumpărăm o floare cuiva, este foarte bine, dar uităm că a fi alături de soțul nostru sau de soția noastră e cel mai important, nu ajungând acasă și pornind televizorul sau radio sau știrile sau telefonul, ci făcând toate cele necesare familiei. Dacă soția face baie unui copil, ce face soțul? Dacă mama calcă și spală, ce face soțul? Întrebați-vă de lucrurile acestea. Da, dacă soțul stă în genunchi și citește un acatist sau un paraclis, bun lucru face, bun lucru face. Dar dacă face altceva, atunci să le lase pe mai târziu. A intrat Toma prin ușile, Iisus la Toma prin ușile încuiate. Prin ușile încuiate. Cum este ușa bisericii? Descuiată. Deci ne cheamă pe fiecare dintre noi să intrăm ca să gustăm și să vedem cât de bun este Domnul. Căutați și veți vedea. Căutați, bateți și veți afla. Căutați pe Domnul ca să vedeți că în El avem viață veșnică. Lui se cuvine slava, cinstea și închinăciunea în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat!